se va intona imnul de stat al României, delegației. Imnul de stat al României va fi cântat de doamna Gabriela Roșu, doamna Mântușa Voicescu, de la formația Remix Iași. Vă rog să le aplaudați. Deșteaptă-te, române, din somn cel de moarte, în care te-adânciră barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum, o niciodată, croiește-ți alte soarte, la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Acum, o niciodată, să dăm dovezi la lume că-n aste mâini mai curge un sânge de roman, un sânge de roman, și că a noastre piepturi păstrăm cu fană în lume, triumfător în lupte, un nume de Traian, un nume de Traian. Priviți, mărețe umbre, Mihai Ștefan Corvine, româna națiune, ai voștri strănepoți, ai voștri strănepoți, cu brațele armate, cu focul vostru în mine, viață, libertate, ori moarte strigă toți, ori moarte strigă toți. Preoți cu crucea-n frunte, căci oastea e creștină, deviza-i libertate și scopul ei preasfânt, și scopul ei preasfânt.